Bună, dragile mele! Mă numesc Elena Floria și astăzi vreau să vă prezint un nou tutorial. Astăzi vom discuta despre întreținere. O întreținere cu schimbare de formă, mai exact vom face din pătrat, natural, oval. De asemenea, vom face și tehnica fără pilire și vom aplica culoarea sub cuticulă. Primul lucru care îl vom face este să îndepărtăm materialul vechi cu un capăt de freză din carbid la toate unghiuțele noastre. Este foarte important atunci când îndepărtați materialul vechi, mai ales cu un capăt din carbid de bună calitate, să nu puneți absolut deloc presiune pe suprafața unghiului. De asemenea, în cazul în care avem zone care au prins aer, iar materialul s-a ridicat de pe placa unghială, este foarte important să le îndepărtăm. După îndepărtarea materialului, următorul pas este să ne dăm forma pe care o dorim. Cum am spus și la începutul tutorialului, astăzi vom schimba forma pe care noi o avem. Mai exact, din pătrat vom face un oval. Este foarte important să, în momentul în care faceți ovalul, să-l faceți perfect și să nu aibă canturi colțuroase. Așa vom proceda la fiecare unghiuță în parte. Iar apoi, după ce ne-am dat forma dorită, vom netezi suprafața unghiei noastre pentru a nu avea denivelări și pentru a putea mătui unghia naturală, partea crescută de unghie naturală. Eu voi folosi o pilă de granulație 180 de la Nilux pentru mătuirea unghiei naturale și pentru a da forma dorită. Linkurile pentru produsele pe care eu le voi menționa în tutorial le puteți găsi în descrierea tutorialului. Și încă un lucru de reținut în momentul în care dați forma migdală sau oval este să îngustați doar partea de vârf liber și să nu intrați cu pila în lateralele unghii.
Următorul pas pe care îl vom face este să subțiem vârful liber și să curățăm dedesubtul unghiilor noastre. Clienta mea a avut în trecut unghii roase, de asemenea există surplus de material pe dedesubtul unghiilor, fiind o construcție mai veche. Eu voi folosi un capăt de freză din carbid de diametru mai mare. Este exact același capăt de freză pe care l-am folosit la îndepărtarea materialului mai devreme în tutorial. Este absolut necesar să faceți acest pas pentru a avea o arhitectură corectă. De asemenea, este foarte important să nu vă grăbiți în momentul în care curățați vârful liber, pentru că există posibilitatea să vă stricați forma pe care ați dat-o deja. După ce am trecut de pașii anterior, practic noi ne-am netezit suprafața unghiei, am îndepărtat materialul, iar apoi am subțiat vârful liber și am curățat dedesubtul unghiei, este momentul să stilizăm cuticula. Primul pas este să împingem foarte bine cuticula pentru a nu risca să rănim clienta cu capătul de freză. Este absolut necesar să fie dezlipită complet cuticula de pe placa unghială, iar apoi putem trece la următorii pași pentru stilizarea cuticulei. Eu am ales astăzi să folosesc un capăt de freză de duritate roșie, tip flacără, pentru că clienta mea are o cuticulă foarte puternic vascularizată. Acest tip de cuticulă necesită o atenție crescută pentru că poate fi rănită foarte ușor. Și de asemenea este indicat să lucrați cu un capăt de freză care nu este foarte dur pentru a nu răni clienta și a nu sângera. Vom curăța cuticula cu capătul de freză schematic din centru spre stânga cu un anumit tip de rotație, iar din centru spre dreapta cu alt tip de rotație. Avem grijă în momentul în care curățăm cu capătul de freză flacără să nu curățăm cu vârful acestuia pentru a nu răni placa unghială. Iar apoi, după ce am stilizat foarte bine cuticula și ne-am format foarte bine buzunărașul, putem trece la următorii pași. De reținut este că trebuie să lucrați cu rotații cât mai mici pentru a putea forma buzunărașul corect și pentru a nu răni. După ce mi-am format buzunărașul cu capătul de freză tip flacără și mi-am creat și fustița, este momentul să-mi îndepărtez cuticula. De data aceasta am ales să fac tehnica combi. Asta înseamnă că voi folosi atât capete de freze cât și instrumente metalice. Este foarte important în momentul în care îndepărtați cuticula prin tăiere cu forfecuța să lucrați cu pași cât mai mici pentru a nu risca tăierea ei, mai ales că vorbim de o cuticulă foarte puternic vascularizată.
să tăiați doar cu vârful acesteia, iar lama forfecuței să fie perfect paralelă cu placa unghială. Este recomandat să avem minim 12 tăieri la un deget. Cu atât, chiar dacă depășiți aceste 12 tăieri, cu atât mai bine, pentru că cuticula nu va fi tăiată franjurat, va fi tăiată drept. Iar așa procedăm la toate degetele până îndepărtăm cuticula la ambele mâini. După ce am stilizat cuticula prin tăiere cu forfecuța, am să mai folosesc un capăt de freză pentru netezirea faldurilor. Am ales să folosesc un capăt de freză de duritate roșie, tip butoiaș, iar cu el voi curăța cu un singur tip de rotații, mai exact rotațiile spre stânga, și voi merge pe toată suprafața faldurilor, practic țesuturile care înconjoară lama unghiei, și voi curăța. Acum că mi-am stilizat cuticula și mi-am dat forma dorită unghiei, a venit momentul să aplicăm soluțiile de pregătire a unghii naturale. Eu folosesc două tipuri de produse, Nail Prep și Bonder. Primul produs pe care eu îl folosesc este Nail Prep-ul. El are rol de dehidrator. Pe acesta îl aplic doar pe placa unghială naturală, practic unghia naturală care a crescut. Iar apoi aplicăm Bonderul. Aveți grijă cu acesta să nu atingeți sub nicio formă faldurile laterale și țesutul care înconjoară unghia. Ambele produse se usucă la aer și nu au nevoie de polimerizare. După ce am aplicat soluțiile de pregătire a unghiei naturale, vom aplica o bază. Vom aplica o bază transparentă într-un strat foarte, foarte subțire. Eu aleg să pun o picătură din sticluță pe fiecare unghie, iar apoi să-l întind foarte, foarte bine pe toată suprafața unghiei cu o pensulă pentru gel. Procedez așa la toate degetele, iar apoi polimerizăm maxim 30 de secunde în lampa LED. Dacă aveți lampă UV, polimerizați mai mult. După ce am aplicat baza, suntem pregătite să aplicăm gelul. Eu voi folosi un gel de viscozitate medie de data aceasta, dar este autonivelant, astfel încât ne permite să facem tehnica fără pilire. Îmi voi lua cu o pensulă pentru gel mai lată, material din borcănașul cu gel, și îmi voi descărca pensula pe centrul unghiei mele.
Iar apoi voi împrăștia gelul cu pensula pe toată suprafața unghiei. Atenție, nu vă străduiți foarte mult să fie nivelată perfect, pentru că apoi vom întoarce mâna și se va autonivela singur. Dar, bineînțeles, trebuie să fie nivelat parțial deja de noi, astfel încât să nu avem valuri atât de mari, ca el să se poată nivela rapid în momentul în care întoarcem mâna. De asemenea, dacă doriți, după ce ați întins produsul pe toată suprafața unghiei, puteți să folosiți și o pensulă subțire de tip liner ca să nivelați parțial produsul, iar apoi să întoarceți mâna. Este corect și așa. Iar apoi polimerizăm în lampa LED 30-40 de secunde, iar în lampa UV 60 de secunde. Dar, desigur, respectați instrucțiunile producătorului de la care folosiți produsele. Așa vom proceda la fiecare deget în parte. Mi-am aplicat produsul pe fiecare unghie în parte. Produsul este perfect nivelat, iar acum pot să aplic culoarea fără probleme. Eu nu obișnuiesc să degresez stratul de dispersie al produsului, mai ales dacă folosesc tehnica fără pilire. Aplic culoarea direct. Aveți grijă mare în momentul în care aplicați culoarea, mai ales dacă folosiți culori foarte pigmentate, să nu aplicați în strat gros. Iar dacă este foarte pigmentată, încercați să o aplicați într-un singur strat, pentru că altfel vi se va îngroșa unghia. Eu îmi voi aplica culoare pe toată suprafața unghiei, la circa 1,2 mm de cuticulă pentru a nu atinge. Apoi voi veni cu pensula liner pentru a aplica culoarea sub eponichium. Îmi voi lua pe pensulă foarte puțin material pentru a nu încărca foarte tare zona și pentru a nu curge produsul în cuticulă și voi împrăștia culoarea peste tot sub cuticulă și pe lângă falduri. Așa voi proceda la fiecare degețel în parte, dar îl voi polimeriza individual pe fiecare în parte. Ultimul pas pe care îl vom face în acest tutorial este să aplicăm un top mat. Eu am ales să-l aplic pe toate unghiuțele, iar apoi să polimerizez complet. Timpul de polimerizare pe care eu îl folosesc este dublu la toate topurile pe care le folosesc, pentru că vreau să fiu 100% sigură că se usucă complet. Și acesta a fost tutorialul nostru de săptămâna aceasta. Să rețineți că în fiecare săptămână vom avea un nou tutorial, mai exact în fiecare duminică. Iar dacă tutorialele noastre vi se par utile și vă plac, vă așteptăm cu un subscribe pe canalul nostru de YouTube. De asemenea, ne găsiți și pe Facebook, Eccentric Nails Concept by Elena Florea, pe Instagram, NK by Elena Florea, dar și pe TikTok, Eccentric Nails Concept. Peste tot vom posta constant și vă vom da informații utile, dar vă aștept și cu un subscribe pe pagina celor de la Nilux de YouTube și pe Instagram, dar și pe Facebook, pentru că iau constant oferte foarte, foarte mișto pentru voi. Așadar, dragilor, vă pup și ne vedem săptămâna viitoare cu un nou tutorial. Aștept să-mi lăsați în comentarii ce tutoriale vrem să vă mai pregătim. Vă pup!